a dus până în bucătărie să facă cafea și ghicește ce cafea nu mai era și ți-a adus apă. Baby, come into my Hyundai. We fly there to Dubai. I bring you flowers. Zi, Mihai, îți plac săracile? Ce producător, bre, că la lecții viații mai bine de mult la cap. Deci nu o să zic că sunt cringe pentru că nu vreau să am probleme cu nimeni. Sunt foarte cringe. Și am dat, 4,77, 5,45, trească melii, luați-mă. Vin, mă mut cu voi, sunt unchiul vostru, sunt unchiul la copii ăștia, să mor. 5 milioane de... Hooray! Hooray! Făte de NPC? Chiar nu fac chiar așa. Wow! Ia cât am unde fi? Skibidi. Copii, căutați Skibidi, toaleta. No. Spune, n-auzi că-l pun pe Skibidi pe tine, n-auzi, spune acolo toate replicile, citește. Hai, vezi promptul aici, așa, citește. Citește, Mihăiță, că-l pun pe cameramanul pe tine. Hai, bă, la filmare! Treci, Mihăiță, n-auzi, pune acolo și filmează ia câta cameramanul, că dacă îți trântesc cu o cameră, te zdrunci în țar ochii din cap. Tu dai seama că copiii poate n-au chef într-o zi să filmeze. Treci, Mihai, n-auzi, la Skibidi toile, n-auzi, puneți paia pe cap să filmăm Skibidi. Hai, la Skibidi, n-auzi, Mihăiță. Mami, tati, n-am să Skibidi. Touch your hand.